Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Blues in the Garden Festival, un succes. Comănești, 34 de cupluri au fost premiate cu diploma model de viață. Peste 400 de elevi din comuna Gura Văii vor avea în anul școlar 2022-2023 masă caldă în școli. Un adevărat succes a fost cea de-a treia ediție a Blues in the Garden Festival Dărmănești. Totul a fost bine pregătit. Artiștii, mulți dintre ei pentru prima dată în România, dar și în Dărmănești, au reușit să facă un spectacol de pomină. Spectatorii veniți din toate colțurile au avut parte de un spectacol cum rar se întâmplă. Festivalul de blues a debutat cu o conferință de presă. Mai multe aflăm în minutele următoare. Cât de greu a fost la aduce asta artiștii la început și cât de ușor sau greu este acum la această ediție? Diaconescu, da? La primele două ediții a fost destul de greu, pentru că am făcut în pandemie. Fucking COVID. Și... we know very well with you. Yeah. Și a fost complicat, pentru că din Statele Unite era practic imposibil să aduci artiști. Erau zboruri care se anulau, nu a fost simplu, dar cu încredere, cu un pic de voință, cu ajutorul divinității, am reușit să ducem la bun sfârșit primele două ediții. Anul acesta s-a păstrat, să spun, dificultatea vis-a-vis de Statele Unite și pentru că acolo e iarăși ceva ciudat referitor la COVID și... N-a fost chiar ușor de adus și atunci ne-am axat la ediția a treia pe artiști europeni, cu excepția lui Patlansky, care va veni din Africa de Sud. Și atunci ne-am axat pe artiști europeni și datorită faptului că suntem membri ai European Blues Union și festivalul este un festival de premii pentru ei și atunci acordăm o atenție mai mare trupelor din Europa, pentru că chiar dacă bluesul s-a născut în Statele Unite, și Europa are un cuvânt important de spus și asta o să se vadă pe scenă în cele trei zile. Să înțeleg că la această ediție prestigiul festivalului a fost și artiștii au acceptat sau a fost mult mai ușor. A fost mai ușor pentru că vine experiența celor 2 ani din spate și adică booking-ul pentru artiști nu a fost unul dificil și deja suntem în booking pentru ediția următoare. Deja am început. Da, pentru că sunt niște fereste de oportunitate care dacă le-ai pierdut acum sunt mult mai costisitoare și mai... Da. Da, asta e altceva, sunt detalii. Nu e prima o întrebare pentru mine, când ați spus da la prima ediție, când ați spus să crească acum de frumos acest proiect? Îmi doream cu siguranță să facem un proiect pe termen lung și faptul că Marius s-a implicat mi-a dat crezare așa în ceea ce gândeam noi atunci și de obicei cu multă perseverență, cu multă muncă, cu multă seriozitate lucrurile cresc de la an la an. Eu deja îmi imaginez cum va arăta acest festival la ediția 10-a, 15-a și cu siguranță ne vom aminti de momentele astea, da? Și ediția 50 împreună. Ediția 50 împreună, da? Deci gândim proiecte pe termen lung, gândim proiecte care de la an la an să crească în valoare. Cu siguranță artiștii vor fi mult mai deschiși în a participa la astfel de evenimente la noi. Cu siguranță și sponsorii vor fi mai prezenți la astfel de evenimente, dar ne-am propus să creștem încet și sigur. Exact.
mâncare ca la mama acasă la Blues in the Garden Festival Dărmănești 2022. Două familii de dărmăneșteni i-au impresionat pe spectatorii care au participat la festivalul de blues prin gustul și savoarea preparatelor tradiționale făcute în gospodăriile proprii. Oamenii caută, apreciază calitatea. Sincer, sunt produse de casă, ca să zicem așa, ca la mama acasă. Ca la mama acasă. Doar cu produse din curțile dărmăneștenilor, din gospodăriile dărmăneștenilor, da. După rețete probabil vechi. Rețeta, da, moștenită și îmbunătățită de sora mea. Am înțeles. Cum a mers vânzarea zilele astea? Pentru că am înțeles că în prima zi, ce să zic, așa a fost repede, toate s-au dat pe repede înainte, s-au vândut. Și a doua zi tot la fel. Am suplimentat a doua zi cu 25%, dar tot. Da? Da, seara nu ne-a prins, ora 9. Înseamnă că aerul tare de aici, de la Dărmănești, le-a făcut poft așa de mâncare. Au fost după dulce, da, doriți vizitatorii noștri. Ne prezintă tânăra ce avem aici, ca să vedem când mai venim la Dărmănești, să știm ce ne cumpărăm și ne spui și cum sunt făcute. Brânză dulce, brânză sărată, că n-am idee, da? Sunt făcute cu brânză dulce. Aici avem, da, aici avem plăcinte cu brânză. Așa. Aici avem cornulețe cu nucă. Așa. Și aici avem specialitatea zilei de azi, melci cu nucă și cu lapte. Așa. Iar aici avem plăcinte cu mere și cu nucă. Am înțeles. Și aici văd că e pentru gustat, pentru cine vrea să vadă cam cât de bune. Da, este pentru degustat, am spus să punem acolo ca să nu regretăm ce. Produse și mâncare ca la mama acasă sau ca la tata, cum zicem? Cel mai bine ca la mama acasă. Doamna aici de lângă dumneavoastră ne-a pregătit așa în primele două zile, probabil a și ajutat-o sau toată familia a ajutat-o, să avem parte de mâncare ca acasă, efectiv gătită ca la noi în casă. Da, așa este, am încercat să facem pe placul tuturor și să fie cât mai gustoase și cât mai apreciate și cât mai naturale. Și au fost apreciate, asta e clar. Întrebare întrebătoare, cine a fost cu ideea meniului și ce meniu am servit zilele acestea? Împreună am hotărât meniul și tot. Fiind în familie, împreună. Toate se fac împreună, nu? Da, așa da, e da, frumos. Da. Ce am mâncat zilele acestea? Eu știu ce am mâncat de aici, toate sunt nemaipomenite, dar dumneavoastră trebuie să-mi spuneți. Da. Și cât au costat? Sărmăluțele care au fost vedeta zilei. Vedetele zilelor. Că... Da, în fiecare zi le avem. Așa, așa. După aia am alternat cu o fasole cu ciolan. Acum, de exemplu, a treia zi avem tochitură. Normal moldovenesc. Așa. Ce da, ca la... Cum știm da, noi să mâncăm așa, sănătos. Și, bineînțeles, ciorbițele. Ciorbițele de perișoare și de afumătură. Super tare. Cam cât timp v-a luat, stimată doamnă, să gătiți? Că ați fost aici pe Metereze, zi lumină, v-a ajutat familia. Cum a mers treaba? Ia. Ajutat de familie, normal că a mers. Noapte, zi, a muncit. Asta este. Vă aștepta să aibă atâta succes mâncarea? Nu, sincer nu. Sincer nu, pentru că este o provocare pentru noi acest lucru. E prima dată când am ieșit la... Aha. Asemenea festivaluri, prima dată. Da. Și nu vă pare rău, sper? Niciodată. Nu, nu. Ne-a plăcut foarte mult. Am spus la început, n-am plecat pe profit. Da. Mi-a plăcut și toată ambientul ce a fost aici. Totul foarte frumos, foarte frumos. Da. Cu drag am dat ce am dat. Am înțeles. Deci nu v-ați aștepta să meargă atât de bine. Probabil secretul stă în secret sau secretul preparatelor ține de bucătar, de șeful care le-a făcut. Da. Eu fiind șeful, ea, soția... Ajutorul de șef, a? Ajutorul și încet, încet, cred că elevul bate profesorul. Da. Dar tânăra cu ce v-a ajutat? Ia să vedem. Nu-i de ajuns să stea în fața aici. A fost aici, da, pe Metereze? Ia, da, de la început, da, da, da. Cum a mers vânzarea? Sincer, ce crezi tu că s-a vândut cel mai bine? Care a avut cel mai mare succes? Ce prepara?
După părerea mea, sârmăluțele au fost vedeta festivalului, să spun așa. Deci tu ai fost aici în față, în front desk, cum se zice, și știi foarte bine ce s-a vândut, sârmăluțele. Bineînțeles, sârmăluțele. Și să sperăm că și astăzi vor fi tot atât de bine apreciate. Elevii Comunei Gura Voiei se numără printre cei care beneficiază de programul Masă Caldă în Școli. Mai mult decât binevenit este acest program guvernamental, căci potrivit declarațiilor primarului Comunei Gura Voiei, Silviu Tinei, peste 400 de copii beneficiază de această masă caldă. Cum gândiți toamna aceasta pentru copii? Sunt sigură că aveți un plan, o strategie la cum sunteți organizat și bine structurat. Deja avem în derulare o licitație publică care se va încheia pe 23. De când am intrat primar, am promis-o și în campanie și m-am ținut de cuvânt până în prezent. Toți copiii de pe raza comunii vor mânca același sandwich, același fruct la școală, fără discriminare. Fiecare, bogat, sărac, mai puțin... Mai înalt, mai scund, înalt, mai scund, gras, mai slab. Același sandwich. Suntem prinși în programul Masă Caldă în Școli, finanțat de Guvernul României. Anul acesta salut inițiativa celor din guvern. Se vede că au participat și reprezentanții partidului în care fac parte. Nu au mai mers strict pe prețul cel mai mic oferit la licitații, ci pe un algoritm de calitate, preț, lucru pentru care e felicit. Au majorat plafonul, e vorba de 15 lei cu TVA inclus și sunt convins că anul acesta vom livra o masă și mai gustoasă copiilor la școală. Poate fi această masă pe care o mănâncă la școală pentru unii chiar un prânz consistent? Pentru unii dintre ei vă spun că e chiar unica. Știu, sigur, intervenim cu acest ONG pe care îl avem în comună și ei au preluat un număr de 20 de copii aflați în situații extreme, mănâncă o masă caldă la ei acolo, îi educă, fac activități școlare, rezolvă problemele de la școală. Urmează să mai implementez un proiect împreună tot așa cu asociații din Onești. Vrem să facem un fel de after school în clădirea administrativă de la Pătrășcan pe care acum o reabilităm. După cum vedeți, copiii la mine sunt primordiale. Activități educative, copii, dacă îmi propune cineva ceva pentru copii, eu spun da fără să-mi crâcnesc. Mă întorc un pic la prânzul cald, la prânzul pe care îl oferiți. Câți copii din Gura Voiei vor beneficia anul școlar 2022-2023 de această masă, nu știu cum să mă exprim. 403. Sunt destul de multișori. Da. Adică 3 școli? Dacă e să zicem. Copiii contează pe el, adică ați văzut, îl mănâncă, îl aruncă, da. Cam care ar fi? Spre deosebire de programul celălalt pe care îl desfășoară guvernul, Laptele și cornul, care mi se pare un fiasco total. Aici niciodată nu se aruncă mâncare. Dar ce conține mâncarea? Ca să facem și noi o idee. În caietul de sarcini eu am inserat o condiție, în nicio zi să nu fie același sandwich. Deci în 5 zile diferite îmi vin 5 sandwich-uri diferite. Adică dați un exemplu. În prima zi vă dau un exemplu. Trebuie să aibă o pulpă de pui dezosată, cu un cașcaval, cu două legume și un fruct. E un prânz. Da, ăsta e și scopul. A, e chiar robust, nu, aș putea. Nu permit celui ce va câștiga licitația prin caietul de sarcini și în contract să livreze două zile sau în aceeași săptămână de două ori același sandwich. Deci, e vorba de curcan, antricot de vită, piept de pui la grătar. Ați gândit ca și cum ar fi pentru copilul dumneavoastră? Evident. Înțeles. Ce mi-aș dori să mănânce copilul meu la școală, asta am pus în condiție ca să livrez copilor de pe raza Comunei Gura Voiei. Vineri 26 august a avut loc premierea cuplurilor care au împlinit 50 de ani de căsătorie. Evenimentul a fost emoționant atât pentru cei care în urmă cu 50 de ani au spuneau da la început de drum, dar și pentru rudele care au venit să-i încurajeze. Premierea cuplurilor care au împlinit 50 de ani de căsătorie. Cum vă simțiți? Foarte bine. Foarte bine, da. Și mândri că am ajuns până la vârsta asta. A fost greu împreună? Și greu. Așa, da. Nu prea. Îi plânge că e paralizat. A fost. Și bine și rău. Da, a fost bine. Oricum, dacă am ajuns până acum, dar el e paralizat. De ce plânge? Am înțeles. Ce ați recomandat tinerilor care ne urmăresc ca să ajungă și ei să sărbătorească această vârstă frumoasă împreună? Să fie pregătiți, să poată purta legăturile unul cu altul. Ce ar trebui să fie într-o căsătorie? Deschiși, să fie sinceri, să se iubească, da, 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 da. Asta ar trebui, să iubească, să respecte.
O căsnicie e formată numai din lapte și miere sau sunt și momente? Nu, sunt momente grele, da? Destule. Sunt, da? Sunt momente grele, destule, da? Trebuie să trecem peste ele. Ce părere aveți că administrația publică vă premiază? E foarte frumos, este, foarte, nu? Frumos, da, foarte frumos, pentru că cineva mai are grijă de noi. E un eveniment frumos pe care l-așteptam de mult, aproape toată viața l-am așteptat. Așa. Și am zis că între noi, în cuplu, martor a fost bunul Dumnezeu. Da? Da. Au fost momente grele? Super. Și grele și ușoare. Da? Dar dacă Dumnezeu ne-a dăruit nouă răbdarea, am folosit-o la momentul potrivit. Ce recomandați generațiilor tinere care vă urmăresc ca să ajungă și ei la 50 de ani de căsătorie împreună? Să fie credincioși în primul rând, să ia în seamă că omul are nevoie în viață de răbdare, de iertare, de înțelepciune, trebuie să știe și de rușine, trebuie să aibă grijă de copii, să-i ocrotească, și trebuie să nu se facă de rușine, în primul rând. Așa, noi am moștenit de la părinți, de acasă, toată educația, toate sfaturile bune. Și le-am pus în practică. Eu am fost al 9-lea copil la părinți. Soțul meu a fost al 7-lea copil. Deci, din 2 copii necăjiți, am făcut casă de pe iarbă verde. Am crescut 4 copii cu care ne mândrim foarte mult, dar și copiii cu noi. Așa. Și n-am putut să-i facem de rușine, chiar dacă au fost greutăți. Au fost, nu? Au fost, nu se poate. Unde nu este? În ce căsnicie? Să vină cineva să-mi spună că în căsnicia lor nu sunt probleme. Te ceri de la un copil, de la un animal, dacă stai la țară, ai scăpat ceva jos, ai deranjat. Ce părere aveți că administrația publică vă premia? Ei, este un lucru foarte bun care, cum s-ar spune, ne stimulează și pe tinerii care vin în urma noastră, cred că le prinde bine. Evenimentul organizat de către primarul orașului Comănești, Viorel Miron, au mai fost deputatul PNL de Bacău, Cătălina Ciofu, subprefectul Bacăului, Narcis Șitaru, dar și viceprimarul orașului Comănești, Adrian Ciobanu. Primarul orașului Comănești, Viorel Miron, a ținut să-i felicite în mod deosebit pentru modelul de viață pe care îl oferă tinerelor generații. Bine ați venit! Ne face onoarea să avem astăzi prezenți la acest eveniment. Felul de la stângă la dreapta, domnul părintele de la Biserica Sfântul Spiridon, părintele Prepelița, părintele de la Biserica Catolică, părintele Ciprian Bejan, Ciprian Bejan de la Biserica Catolică, în dreapta mea, doamna deputat Cătălina Ciofu, domnul subprefect Narcis Șitaru și domnul viceprimar Ciobanu Adrian. Văd că nu sunt chiar toți prezenți, sunt cei din sală, am înțeles că sunt și persoane care au probleme cu sănătatea și nu au putut să vină, dar nu e nicio problemă din acest punct de vedere. Noi încercăm ca de fiecare dată și în acest an să oferim un titlu, câte o diplomă, familiilor care au împlinit 50 de ani de la căsătorie. Ca un secret, așa să știți și dumneavoastră, după mine, de la Comănești, s-a luat și Dărmăneștiu, și Moineștiu, și la Bacău, nu știu care, au împrumutat această tradiție. De la noi, de la Comănești, să știți. De la noi, de la Comănești, au început să vadă multe chestii și acum sunt unii din zona noastră, din Comănești, care mă dă exemplu pe mine cu Comănești, cu Dărmăneștiu sau cu nu știu care, căci că uite, de la aia se pare lor că e mai frumos acum. Dar aceste evenimente sunt unice și le respectăm în fiecare an. Și în acest an, ca de fiecare dată, am încercat să
ținem și acest eveniment. Deși zilele orașului nu reușim să le facem la standardele pe care le-am făcut în alți ani, înainte de pandemie. Zilele orașului înainte de pandemie le-am adus la un nivel atât de înalt încât acum când încercăm să le facem cu artiști locali, au început să plângă toți. Fai de mine și de mine ce ne facem. Parcă n-ar cânta tot muzică populară, tot muzică ușoară, tot muzică folk, parcă ar cânta alte melodii. Dar ăia care vin din afară, de la formațiile de la nivel național și ne cântă pe 17.000 de euro sau pe 18.000, 20.000. Păi cred și eu că dai un ban, dar stai în față. Dar trebuie să ai acel ban. Aveam alocați pentru zilele orașului 250.000 de lei. Adică 2 miliarde și jumătate. Ceea ce mie personal mi se pare o sumă colosal de mare. Când putem să facem atâtea lucruri, avem proiecte în derulare, avem cofinanțări la proiecte și noi să dăm bani. Așa că am hotărât ca acest eveniment să-l facem cu artiștii locali, atât din Comănești, cât și de pe Valea Turnușului. Și în loc de 17.000 de euro când ne-a cerut un singur artist, am organizat toate evenimentele în 3 zile cu 17.000 de lei, în loc de 17.000 de euro. Deci toată distracția noastră în 3 zile ne costă 17.000 de lei. Păi nu se compară, nici pe departe. Dar să nu ne abatem prea mult de la subiectul nostru și să încercăm să îl rugăm pe Părintele să oficieze o slujbă religioasă, pentru că e vorba de aniversarea 50 de ani de căsătorie a cuplurilor care au împlinit acești 50 de ani din orașul Comănești, sau chiar dacă, poate că știți regula, chiar dacă nu s-au oficiat căsătoria în Comănești, dar acum locuiesc în Comănești, atât soțul cât și soția, încercăm să conferim acest titlu de model de viață. Peste bună pentru dascăl anunțată chiar de către deputatul de Bacău Mircea Fechet, președintele PNL Bacău. Noile legi ale educației prevăd un salariu mai mare și motivant pentru profesori. Salarizarea profesorului debutant va fi într-un cuantum egal cu salariul mediu brut pe economie din anul bugetar încheiat. Profesorul trebuie să-și redobândească locul în societate pentru a atrage profesioniști în domeniu și a crește calitatea corpului profesoral. Cariera didactică trebuie să redevină atractivă, iar acest lucru va fi făcut prin consolidarea statutului social și economic, prin întărirea instituției mentoratului și prin acordarea unui grad mai mare de autonomie dascălilor. Dacă intri pe www.legile-educației.pnl.ro și poți să lași un mesaj cu sugestiile tale de îmbunătățire a noilor prevederi. Împreună așezăm bazele unui sistem de învățământ mai bun, mai performant, menționează deputatul de Bacău, Mircea Fechet. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Marți, 30 august, în cea mai mare parte cerul va fi noros. Maxima zilei urcă până la valori de 30 de grade Celsius. Sunt posibile furtuni cu fulgere, iar minima pe timpul nopții coboară până la 18 grade Celsius. Miercuri, 31 august, în cea mai mare parte cerul va fi acoperit de nori. Sunt posibile averse de ploaie în prima parte a zilei. Maxima zilei urcă până la valori de 25 de grade Celsius, în timp ce minima pe timpul nopții coboară până la 16 grade Celsius.
acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kid.